Dorin Rotariu pleacă de la FCSB și semnează cu Sepsi. Băi, ce transfer reușim aici! Primul nostru transfer cu adevărat top din acest nou sezon, dragi prieteni. Bine v-am regăsit la un nou episod aici, frumos, pe șmecherie, vampirie, pe nebunie, aici la Sepsi, în acest Road to Glory frumos care îl fac eu cu mine ca și antrenor. Suntem în momentul de fază la Sepsi, cred că mai jucăm un sezon, după care sper să primesc oferte cât de cât mai puternice de anverbură din afară, dar asta vom vedea în curând. Dar ia uite-l! Pe celălalt transfer, ce frumos au înțeles băieți așa unul după altul. Denis Politic, ăsta a fost un pic cam scump, am negociat intens cu Dinamo, de multe ori am și dat X, știi, că am zis, bă, nu-l mai iau, știi, dar iar am revenit la el. Și ne-am înțeles la 400.000 de euro pentru Denis Politic, care a fost deja foarte, nervos, unsettled, expresia aia în engleză sună cel mai potrivit, e acel lucru, știi, corect. Bă, n-a fost mulțumit pentru că Dinamo a retrogradat în Liga a doua. Într-adevăr, Dinamo Romanian Second League, dragii mei prieteni, un nou antrenor a venit la Dinamo, Florin Fabian, în viața mea n-am auzit de el și de minuni. Bă, Comuna Recea, a fost antrenorul Comuna Recea în 2021. LOL și Primavera Satu Mare, cum sună asta cu aia? Bă, cum sună asta, bă, Primavera Satu Mare? Vai, viața mea, ripeză Timișoara, ce SMS Satu Mare și acum la Dinamo București. Bă, pentru el, bravo, știi, a făcut un salt imens în carieră, totuși pe un salar de 400 de euro pe lună, își dai seama. Dar, bă, Primavera Satu Mare, râd asta pentru că pentru cei care nu știu, Satu Mare este foarte aproape de Ungaria. Încă și la noi în Baia Mare unde sunt eu, e o comunitate destul de măricică de maghiari, de unguri pe scurt. Da, dar stai să vezi în Satu Mare. Satu Mare chiar e. Și-o pe să auzi acolo chestii de-asta gen de italiană, știi, Primavera și pe aceea Satu Mare. Mi se pare fantastic de funny. Și da, într-adevăr, în continuare, mai caut jucători, mă mai interesez de unul, de altul, dar în principiu mă bucur foarte mult de transferurile care le-am reușit să le fac. Hai să-l punem aici așa în lot, să zicem, pe băieții noștri, pe băieții grei. Pe băieții grei, uite așa, bun, Rotariu, te top un titular, că țin minte ce bine ne-am descurcat noi împreună, dragă Rotariu, în aventurile noastre minunate, mirobolante, și Vargo să fie o rezervă fantastică. L-am adus pe Cristian Drăgoi de la Râmnicu Sărat, pe o sumă foarte ieftină și deja e evoluat între 350.000 și 700.000 de euro, fraților, și l-am luat. Cu cât l-am luat? Transfer history, era o fază aici, așa, cu 17.000 de euro l-am luat de la Râmnicu Sărat, mi l-a arătat scoutul, recunosc, n-am știut eu de el, scoutul a venit și a zis, hei, uite, băiatul ăsta pare interesant, am stat și am zis, să știi că chiar pare. După care am auzit sunete de bătaie la ușă și mi-am dat seama că e poliția și a intrat peste mine. Nu, nici chiar așa. Dar, da, foarte, foarte bine. Încă chiar mă gândesc cu Rotariu că ce mișto ar fi să-l fac pe poziția de CAM și atunci în continuare să-l joc pe Roland Varga acolo, că, da, totuși mi se pare un jucător foarte bun. Și totodată Politic, să văd că s-ar putea să fie rezervă, cum îl și am aici, impact sub, pe dreapta sau pe stânga. Dar totodată eu știu dacă Ștefănescu are el stats-uri și nu știu ce, dar sezonul trecut mi s-a părut destul de slăbuț. Cine știe, poate ne trezim că va fi el titularul. Drăgoi iarăși este o rezervă bună pe CAM. Îl avem în continuare pe acest grec Buzukis, care nu știu cum de mi-arată că este wanted, dar păi am observat că numai loan. Fac că, bro, dar măcar dacă era wanted, gen să-l vând. Ziceam și eu ceva, dar cine știe, poate dacă îl pun transfer list, poate îl vând, dar
În momentul de față, știi, îmi fac lotul. A venit și Mihai Alexandru, a venit free agent de la FCSB, după stats-uri și toate cele, mai ales care o determinare destul de slabă, m-am gândit că cel mai degrabă ar fi să-l reprofilez pe partea de KB, care dacă vedeți, ia uitați-vă cum stats-urile lui parcă se culcă, să zic așa haios, se culcă pe ideea asta de KB. Și atunci o să fie mișto el KB de rezervă împreună cu Ciobotariu, Ciobotariu care poate fi și un picuț pe RB. Știi? E perfect. La Tovlevic încă mai rămâne cu noi până la expirarea contractului său la finalul anului 2024, deci și asta este very nice. Plus că, hei, a jucat, de uite, 8 meciuri care au fost 8 meciuri... cum să zic eu, a fost la momentul potrivit, că bine că l-am luat, pe scurt. Și totodată, dacă sunteți curios, avem un buget frumos, am avut un buget în jur de 2 milioane, care puțin am cam cheltuit din ei, cam am mărit area de scouting, dar totodată am și vândut jucători și haideți că vă arăt imediat. Aia, uite, perfect. Ne arată aici totul. Deci, în felul următor, am luat jucători de 650.000 de euro până în momentul de față, Alexandru care a venit liber de contract, free, Dorin Rotariu care a venit pe 350.000 de euro, dar desigur potențial cost cu add-on-uri și prostii, 550.000, n-am putut cu becale altfel, și după care este Denis Politic, care a venit de la Dinamo pe 300.000 de euro, chiar și cu niște bonusuri care s-ar putea să urce la 450.000 și l-am dat la schimb pe băiatul ăsta, Laurent Kovac. Da, așa am pronunțat bine numele, care, bă, pentru Dinamo în Liga a doua, fără glume, chiar pare un jucător bun. Chiar pare un jucător bun pentru Dinamo, așa în Liga a doua. Dar pentru noi era useless. Jonathan Rodriguez, dacă știți bine, împreună l-am vândut, era acolo chiar spre sfârșitul videoului trecut. L-am vândut la Al Sailia și da, trebuie 230.000 de euro. După care, în sfârșit, am reușit să-l vând pe... Șafranc, într-adevăr, era, dacă țineți bine minte atunci, cotat la 2 milioane, am lăsat la 1 milion, deja au apărut acolo câteva zvonuri, dar a trebuit să lăs din preț și l-am vândut cu 700.000 de euro. În momentul de față este cotat între 150.000 și 1.5 milioane. Ce impact mare mi se pare între... diferență foarte mare, știi, 150.000, zici, hei, l-am vândut bine. Și după care vezi 1.5 milioane, zici, m-au furat ăștia. Dar oricum, la Al Duhail s-a dus omul, îi urăm mult noroc, și Cosmin Matei, și el s-a dus pe felie la Petrolul Ploiești. M-am bucurat că rămâne în România, într-un fel. Și uite, și aici e o diferență mare între 130.000 și 1.3 milioane. Petrolul ne-a oferit pe el 400.000 de euro, bine, la început a fost 300.000, după care am mai negociat eu cât am putut și uite că am reușit la 400.000, țac, pac, să-l vindem. Totodată îmi caut un portar de rezervă, chiar, hei, nu l-a arătat pe ăla acolo, asta e 2 secunde. Da, mi s-a pus acest jucător pe sezonul trecut, nu știu de ce, l-am dat pe, asta e 2 secunde, Roian... Nu. Așa, da, deci l-am dat pe Calacu, fraților, a venit Göztepe, care este o echipă în momentul de față în Liga... A promovat, era în Liga a doua când l-am văzut. Da, măi, era în sezonul trecut, n-a făcut pasul următor, știi, să intre în noul sezon. De-aia, mă, a venit Göztepe, care era încă în Liga a doua, cred că atunci au promovat, 800.000 de euro și cum am dat instant, fraților, am dat instant accept și după care mi-a părut rău că și jocul a zis că poate că n-am făcut bine că l-am văzut, că he was a good player, că era un jucător bun de load, nu știu ce, nu știu cum și uite, deja e între 800.000 și 1.6 milioane, deci n-am făcut bine, nu știu, dar hei, am luat banii. Și totodată l-am dat pe Dinu Moldovan, am tot dat și cu el offer to clubs și la 33 de ani am zis că bă, ce dracu mai face asta la noi, hai să-l vindem, Al Ridd, așa, l-a luat cu 60.000 de euro, un chilipir. Și acum am caut un portar de rezervă și totodată vreau să mai văd câți bani o să ne mai rămână, vreau acolo un jucător așa mai superstar, încă am chinuit cu scouterii puțini pe care am.
știi, să-mi fac așa idei complete și cum trebuie raportate la jucători, dar mă bucur enorm de mult că am reușit să le iau pe Politic și respectiv pe Rotariu. Rotariu care, chiar apropo, așa că și o mică paranteză raportată la fazele astea, cât de bine, bă, nu, și eu îl vreau. Bă, nu mi-l luați, bă, pe Budescu, bă. Și eu îl vreau, 17.000, gata, boss. Da, fac o nebunie de asta. A, vezi, Ajman, de ce dracule ai dat oferta, auleu? Din Arabia, un anit, da mă, două echipe din Arabia îl doresc pe, aoleu, Budescule, tătucă, vai de viața mea cât te dorești tu să devii și să fii. Dar sunt de acord cu Impact Sub și na, să înveți limba maghiară, e, de ce nu? Sunt de acord. Cât 8.000 de euro? Bă, ai 34 de ani, bă, suflă tare vântul și pici pe jos și tu te rup tot, bă. Hai să nu ieși, nu exagerăm, dar totuși, bă, dacă eu știu, îți place Cârtuș Colaciu la noi de aici din Sepsi și seara te faci de 500 de chile. Hăuleu. Dar oricum, îmi place Budescu, tot timpul mi-a plăcut de el ca și jucător. A avut perioada aia la Petrol unde un pic s-o strica, s-o stins, dar într-adevăr așa au fost multe accidentări de astea mai dure. Dar pe de altă parte, na, tot mi se pare un jucător foarte bun care nu pot să-i dau hate, nu pot să nimic, mi se pare un jucător fantastic. Și fii atent, Joel Tagueu, i-am dat scout și chiar îmi place așa cum arată. La ultima lui echipă Hanoi FC din Vietnam. Lol. A dat în 39 de apariții 21 de goluri. Nu-i rău. Și în rest a jucat în mare parte prin Brazilia. Dar excellent signing și mai ales că ar fi gratis. Asta iarăși îmi place foarte mult. Având în vedere că e cotat chiar foarte bine. Da, lăsăm pe shortlist, că vreau să termine, cum am zis eu, tot shortlist-ul la toți jucătorii, încă l-am pe Tamaș aici, dar nu cred că am, l-am pe Alexandru și pe și pe ăsta, fraților, pe... Aulă, să rup nebunul. Stai. A, mă știu ce, m-a spărat că am bătut pauc. Ar fi fost ceva. Dar, da. Era, ce scuze, era transfer listed Florin Tănase. Chiar aș fi vrut să-l achiziționez pe băiatul ăsta, să-l duc înapoi în România, dar din păcate a venit Clermont și pe bună dreptate a oferit aproape 80.000 de euro pe lună și totodată Clermont, o echipă frumoasă din Franța, dar na, ce să și faci, vezi, am avut bani de el, dar desigur el a ales Clermont pentru că într-adevăr îi dădea mai mulți bănuți acolo la semnătură și da, de fapt nici nu m-a lăsat să intru în negocieri cu el, deci pur și simplu a zis nu, cred că echipa ta nu poate să așa financial pur, că nu am puterea aia financiară încât să-l achiziționez. Și într-adevăr a avut dreptate, uite că nu, nici n-am intrat și apoi am văzut ce s-a întâmplat aici și am zis da, a avut dreptate, chiar n-am avut putere oricum. Hai să dăm la versus, ia uite bă ce bine se ține la Tovlevici, fraților, păcat care are 37 de ani, Dumnezeule. Dar în rest, l-aș până acolo pe listă, îmi place că era acolo, ia uite, este wanted și de CFR Cluj, vreau și CFR-ul. Burcă, iarăși un jucător care nu prea pot să-l achiziționez, am banii, dar iarăși vreau salariu mare, plus că deja are oferte de la alte cluburi mai cu nume și renume, dacă știi cum zic. Și acum se trezește și scouterii pe aici, pe acolo, să mai vină cu niște jucători, dar e cam târziu, my friend. Da, bă, da, s-a lăsat așteptat omul Florin Niță, te aștept la portiță. Hai de la Sepsi, my friend. Într-adevăr, Niță, ia uite, de la Gaziantep face pasul înapoi în România la Sepsi. Dumnezeule, la vârsta lui venerabilă a zis vreau înapoi în România, vreau undeva unde să fiu văzut pentru națională și dacă nu sunt titular la națională, măcar pe banca de rezervă să fiu, parcă și vă declarați așa irele.
și zic, da mă, ai dreptate, vino aici la noi și stai tu pe Cileanu că mai știi că de multe ori mai face figuri Nițului și why not, ia să vedem, parcă Roland Nițului, da, ia uite, că la anumite stățile e mai bun, nu hăpt toate, dar pro, clar. Florin Niță să ne fie la noi rezervă și scrie backup. M-am bucurat foarte mult că a acceptat să fie backup. Da, m-am blindat, să zic așa, și pe postura de portar de rezervă. Îmi place că l-am văzut pe Dinu Moldovan pentru că era bătrân și mi-am luat unul mai bătrân. Sincer, nu vreau să-l cumpăr. Adică nu mi-era în plan, știi? Mă gândeam la tot felul de jucători, poate de la baza de junior, știi, să-mi aduc unul acolo de la baza de junior și pe aceea să-mi evolueze, să mai fie acolo, nu știu ce, nu știu cum. Dar pe de-a lungul momentului nu m-am văzut Niță. Transfer listed. Știi, dar fix așa vocea mea. Aia și Cojocaru era bine până a venit scouterul cu Cojocaru, tăi că... Wow. Ce s-a întâmplat aici? Otto Wura. Mamă, între 6 și 7 luni rupt. Wow, în meciul versus Cefre Cluj Under 19. Dar ce ați făcut, mă, fraților? Broken lower leg. Eu rup piciorul, bă. Wow. Și după care nu a ajuns să-l rupă doar pe Otto. Au venit și l-au rupt până și pe Ciobotariu, fraților, groinstrain. Ai de viață mea între 4 și 5 săptămâni. Bă, CFR Under 19 vs. Sepsi Under 19, ăsta a fost derby, mă, derby de ăla. Deci zici că a fost Fenerbahce Galatasaray, de-aia ură maximă. Inter, Milano, Milan, vai de viața mea, ce cotonogar, bă. Ce cotonogar, ireal, fraților. Ia, ce aici cu The Rednick, Denies, Hermannstadt Interest? Păi el acum e la... Aha, el e la OTA. De uite că este dorit de Tianjin. Oh, Mr. Rednick. merem la Tianjin. Ai de viața mea. Merem în China, poate. Ia să vedem, Acamex Scouts, Scout... A, de acolo. Îmi place că vin loan-uri, știi? E open. Wow, aici chiar ar fi fain să-l împrumuți. Chiar are evoluat squad player, toate cele. Dar de ce să-l împrumut? Că, ia, mai ales am că îi rup Ciobotariu, Doamne ferește, cum zic, am nevoie de el. Ha, bun. Clientul meu, deci, Dămașcan n-ar fi așa de interesat să meargă la ăștia, dar ar vrea să intre în negocieri. Chestia e că este bun și răvârșă și cam nou. Pichipirliu l-aș vinde. M-am grăbit cu achiziția lui. Știu că l-am mai luat în alte cărini băduri și mi-era bun, așa ieftin și bun, știi vorba aia. Dar aici la Sepsi e un pic prea rău la nivelul nostru, știi, și pe el dacă ar fi să fie l-aș vinde. Mai ales că vreau să cumpăr ce puțin am în plan, încă nu știu, are alte oferte, eu să așa cumva pe planul 2. Pe atacantul selecționat e Ungaria, deci tocmai ce a fost un meci amical între Ungaria și Israel, dacă rețin corect? Da, Israel. Și omul ăsta, Barnabas Varga, a dat 2 goluri și un asist. 2 goluri și un asist versus Israel, am rămas, bă. Și nu numai, per total, în campionat și toate cele joacă fantastic de bine și mi se pare și un jucător pe profilul celor de la Sepsi, care l-ar cumpăra și IRL, adică legit pe bune, știi? Deci am zis, hai bă să fie și ăsta, hai bă să-l iau. Plus că e foarte fain când joci cărini moduri cum eu în momentul de față la Sepsi, în care încă nu-mi pasă dacă mă dau ăștia afară, știi? Practic iau Sepsi așa ca și o echipă unde am venit, am antrenat și ei, vreau să știi așa să evoluez ca și antrenor. Și automat... mă distrez parcă mai bine cu transferul. Ai zis, hai să vină Budescu. Hai bă să vină Budescu, așa să vină un om cu nume și renume. L-am luat pe Dorin Rotariu, pe Politic, foarte mișto băieți, încă mă și gândesc că uite că poate titularize să fie amândoi toți deodată. Și ia uite-l, a acceptat. Avea oferte bune din alte părți.
și văd că a acceptat oferta noastră. Bine, mă, bravo, Varga, bine, bine de tot. Și am doi jucători pe nume Varga, Roland Varga și acum Barnabas Varga. Bă, sunt foarte mulți în maghiar cu numele de Varga, apropo. E numele de familie ca și cum e la noi în România Popescu sau de asta, știi că era o vorbă, că glume de asta, știi că sunt denumiri de astea de români care sunt foarte, foarte populare, știi, Pop, Popescu, Dumitrescu și așa mai departe. Am înară, o să le înșirăm pe toate. Doamne, ce jucător mi-a găsit scouterul aici. E agresiv ca dracu. Mamă, 17 greșeli, ăsta cred că e la cartonașe roșii și galbene, căciulă, dar în rest de terminare, faze, tackling 16, cine ești tu, mă? Nemanja Vitić, fii atent, aggression, tackling, bro, ce șmecher e jucătorul ăsta, astea să văd, față ciobotăriu, ok. Azi de Bălașa, l-ar scoate? Pe anumite părți, da, pe alte părți, nu, dar parcă. Și l-avem pe Kekeci ăla, unde ești, fiam? Kekeci, ăla e. Oleu de viața mea, gata. Cât, și stai un pic, Akos Kekeci ăsta e cotat între 1.2 și 1.6 milioane și ăsta e așa ieftin și mult peste el. Bra. Hai să vedem. Pac, frumos. Mie îmi place tot timpul să dau asta exclude from further, știi, ca să nu mă trezesc că vor viitoare chestii, următoare transferuri, chestii tristi. Hai să vedem, vă ofer pe el 160? Bă, dar parcă era mai ieftin, bă. Deci după nu știu câte apariții bine, per League Appearances, asta nu-mi convine. Installments, marșa acasă, vă dau dacă vreți 50.000 după atâtea apariții și lăsăm la 200. Ia că au acceptat. Bine, bă, ai văzut? Bă, dar cum erau e șmecher, încă 200.000 în installments, 200.000 cash. Oh. Dar atunci de ce l-a notat scoutul lor? He only just joined the club. What? Deci de-abia ce s-a alăturat aceste echipe. Ah, că l-aveam și pe shortlist. Bă, cum ziceam înainte de scouterii mei, incredibil de performanți cu skill-uri și toate cele. Exact. Mulțumim domnilor scouteri că vă faceți meseria atât de bine și de repede. N-am ce zice. Și haideți că mai jucăm, ia uite și meciul ăsta cu Nira Slobozia, o echipă nouă promovată, ia uite și după care cu FC Buzău. Și să vedem ce mișcări mai facem pe piața de transferuri, că deja, Doamne ferește, câte transferuri am făcut. Chiar am făcut multe transferuri, adică chiar nu mă așteptam să fac așa multe. Desigur, o să intru după care și acolo la tactici, știi, să pun jucătorii, da, ăștia noi veniți și eu știu, ăla să știe să dea free kick-ul, ăla să fie la penaltiuri și etc. Rezolvăm mai imediat. Eu în momentul de față am o problemă existențială că stau și mă gândesc pe cine să pun eu pe thumbnail. Pe Niță, chiar cu nume și renume, pe Dorin Rotariu sau pe Pică Budescu, am știut. Știu că erau două oferte de la arabi. 16.75.000 salariu. Eu cât îi oferisem? Eu îi oferisem 7.000 de euro, da, și ziceam, bă, că să nu te rup și nu știu ce glume de astea. Da, n-ai ce zice, aproape, uite, 10.000 de euro în plus i-a oferit arabii de la Ajman și, da, na, Budescu e cu experiența Al-Shabab, Damac, a mai fost pe acolo la arabi. Păcat, mi l-aș fi dorit și așa să fie Budescu acolo, așa, iarăși poster boy, știi, să vindem tricouri, dar asta este. Ia uite-l și pe Dugan, zici, numai că deja dacă l-am luat pe Barnabas Varga, mare rost. Eu și Tudor e fost jucător aici la noi. Am să trezi și scouterul să vină și să-mi-l arete. Prea târziu, my friend. Și da, stai un pic să vedem. Deci atunci îl scot pe Kipirliu. Este transfer listed, ok. Ciobotariu oricum e rupt în gură. Și atunci sunt Felixandru, așa, o țeliță. Bun, drăgoi, politic. Ia uite, Varga. Roland Varga și Barnabas Varga.
Încă nu jucăm chiar titular. Bun, suspendat. Bă, nici n-am început bine campionatul și deja ești suspendat. Bă, băiatule, care ești tu, bă, ce ai făcut? Na, asta este oricum. Vărgă sau... Na, Rotariu, tată. Lasă, nu-l acolo pe Rotariu. Așa, și pe camă... Aici e Buba. Că nu știu, să lăsăm pe ăsta să joace. Da, lăsăm așa. Hai să vedem ce afiș, după care mai șlefuim noi pe parcurs, problemele. Îi vom da numărul 69 lui ăsta, că Kipirliu n-are ce căuta cu acel nume, număr. Așa, 26 aș vrea să-i dau lui Rotariu, că e omul meu. La Monsieur Politic îi dau numărul 5, Niță să fie numărul 1, că n-ai portar. Și Damașcan, cât să-i dăm? 20, 30, 17, 14, hai să fie 14. Assign numbers, pre-pam, țică, țică, pam, pam, țică, pam, pam. Ia să vedem, începem. Let's go! Să vedem, ar trebui să fie o victorie super easy, blanao, dar echipa noastră minunată, mai știi ce se întâmplă. Dar ia să vedem, Slobozia. Titular Ion Gheorghe în locul lui pe un acolo. Stau și mă gândesc că poate mijlocaș, uite, KM nu tare. M-am blindat pe atac, dar mi-ar mai trebui un KM poate acolo, așa știi, de rezervă. Din nou bară. Bă, ca și sezonul trecut, fraților. Fix ca sezonul trecut. Bolașa. La Rotariu, chiar l-aș putea reprofila pe Rotariu să fie KM, dar el e winger acolo. Habar n-am. Și atunci aș putea juca pe Varga. Vedeți, asta zic, acum pe video și vorbesc, și comentez, și fac treabă câteodată un pic se lovește cap în cap, dacă știi ce zic. Dar oricum vreau să mai fac și în episodul viitor niște transferuri. Era acolo de Beliu să fac o fază. Ia, Băzochis, are notă bunicică. Bravo. Hai, băieți. Haide, băieți. Haide. Ale. Ce mișto, că am doi unguri acolo ăștia, Varga, foarte tare, și Kikic. Aia e chestia, știi, și vreau să respect, să zic, ideologiile celor de la Sepsi prin a transfera și maghiar, dar, aoleu, ce-a fost acolo? Asta era o șansă foarte bună de a marca, bro. Dar, na, știi cum i-am luat și câțiva români, hai să fie. După aceea, nici bine că au venit băieții la noi, așa, știi, can, bun, hai să vedem. Eu direct am trimis la cursuri de maghiar. Stau Rotariu, așa, știi, cu ochelari de aia, raiba, nebunii, marcă, știi, așa, stai, așa, așa, lasă clar jos, se uită la noi. La clasă, înveți maghiara. Stă, așa, se uită, așa, șocat, intră pe Google Maps. Bă, ce dracu am făcut? Stai, bă, că căzi în România, ce dracu mă vedeți, bugaz. Hai să intre și băieții noștri, așa, titulari ăștia, noi veniți. Hai, bă, să-l punem pe Politic acolo, per moment, confirm, și hai să intre băieții, că totuși 0-0 cu Nira Slobozia, na, e la început de sezon, și, na, până și intre băieții în sharpness, dar nu vreau să le caut scuze, totuși, cu Nira Slobozia, cum să zic, e o echipă cu care poate aș face așa, un amical, știi, tocmai de sharpness, de image de... Ia uite ce slide tackle frumos, Alexandru. Bravo, my friend. Vai, morți. Ține-te de gură. Jair, tată, ce faci, mă? Ești în careu, bă. Bă, desculțule, care ești tu, bă. Te-mi place cum se duce arbitru până la VAR. Te rog să fie dizelat, te rog să nu fie. Băga mea și... Jair! Aoleu, o să ne coste meciul, bă! Direct dau pe attacking. Pe centru porții! Ecolo! Serge Ecolo! Ia uite, Ecolo, am dat eu golo! Aoleu, Jair, tată! Muci în ce ai făcut faza asta! Hai să facem așa atunci. Să vingă pe atac.
Intră și Damașcan, da, nu știu, mai putem da un gol de egal. Fix pilula, sau? Poate pe contră? Nira Slobozia la controlul mingii, pasele sunt destul de bune. Baia, uite că reușim pe contră, Simuț, Varga. Roland Varga, tată, de asta, bă, vreau eu să lăs titular. Bine, mă, ungurul nostru, bine, mai uite cu asistul lui Simuț. Doamne, ne mai, doamne, nici nu mai găsesc cuvintele. Ne mai salvează așa puțin de la rușine, știi cum zic. Cornirea Slobozia, fraților, da, na, era varzor cu meciul, dar când am văzut că dă boul ăla și penalti, adică, na, nu, a fost penalti, nu dăm vina pe domn arbitru, dar Jair, my friend, wow. Da. Știi ce ar trebui? Pe ăsta mi-ar place să reprofilez ca și camă, mai nu știu cât timp îi trebuie, că ia uite, e în convincing, pentru că oricum nu are așa cine știe ce stats-uri, mai ales la mental, și de asta mai degrabă l-aș juca, eu știu, pe politic sau pe rotariu, pe poziția lui Ștefănescu, chiar dacă el este un jucător foarte important, ăla aș putea vinde, că aș scoate bani pe el, deci vezi, deși chestiile astea ar trebui să iau sub lupă, știi, sub considerare. Ia zi, dacă îl compar cu politic, Ștefănescu e un pic mai bun ca politic, ok, dar bine, de față, Dorin Rotariu, cred că nici n-ar rost să-l comparăm. Ce dracu, ești cu Rotariu Dorin. Da. What? Aici, colo. Știi, și l-aș putea face pe Ștefănescu, cam, numai nu știu cât de mult îi trebuie, știi, să reprofileze pe acea poziție. Da. Voi avea nevoie de puțin timp de gândire și să vedem ce va fi, cum va fi. Că iată, dacă mă uit, mijlocaș, bine, l-am și pe Buzuchis, văd că ar putea să joace CM, nu este chiar la perfecție, dar ar putea să joace și el CM. Mm-hmm. Totuși, trebuie să iau sub considerare și asta, că mi-ar trebui o rezervă de CM sau dacă mă uit la Development Center, la echipa noastră secundă, am ceva CM cât de cât de Doamne ajută. AML. Nope. Azi dăm la Under 19. Este, desigur, ăsta care mai are mult de evoluat. Kish. Ia. Barnaba Zabu. Nu, mai bine să nu-l stric, mai ales că e și foarte tânăr, 16 ani. Da, hai că lăsăm. Nu, să mai caut un câm, poate. Mhm. Cred că asta o să fac. Sau, no, rotariu ar fi chiar easy peasy să-l facem ăsta cam. Dacă aveți și voi idei, vă rog, scrieți în comentarii mai jos, dar cam aici este finalul episodului. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat și ne vom auzi pe data viitoare cu următorul episod. Numai bine, pa, pa!